Salutare toată lumea și bine v-am regăsit pe acest canal peste 3 ani. Înainte ca să intrăm în detalii, vreau să vă explic de ce n-am mai postat pe acest canal. Deci, nu-i că n-am mai vrut să mai postez, deși nu știam ce să mai postez, deoarece mă jucam pe telefon și n-aveam destule jocuri să mă joc. Și nu doar asta, dar mai aveam și școală multă. Nu vreau să zic că acum n-am școală, dar na. Nu știu ce să fac cu videoclipurile vechi. Poate că am să le șterg, poate că nu, dar lăsăm asta la o parte, sunt foarte fericit că n-am mai postat de mult timp și tot încă am rămas pe lângă suma de 100 de abonați. M-a schimbat la față, mi s-a schimbat și vocea, poate că într-o zi o să filmez cu un videoclip cu facecam, dar nu contează acum, deoarece vreau să continuăm cu gaming-ul pe acest canal. Știu că e ciudat, că vreau să mă duc de la postat porumbei la gaming, deși nu mai locuiesc în Moldova, dar peste timp mi-am luat un PC destul de bun, care poate să ruleze jocuri, destule jocuri moderne. Îmi cer scuze dacă videoclipul ăsta o să fie scurt, dar nu mai am ce să vă zic în afară ca să-mi scrieți în comentarii ce jocuri vreți să ne jucăm pe videoclipul viitor. Nu sunt sigur că am să pot să mă joc jocuri care costă bani, că sunt încă un minor și n-am bani deloc. Deci încercați să-mi dați sugestii cu jocuri gratuite sau și cu bani, că posibil că o să fac rost de bani și am să cumpăr jocuri care doriți. Deci, dacă v-a plăcut videoclipul acesta, nu uitați să dați like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!